Bună seara, contribuabili! Bine ați venit! Încă o seară alături de voi, încă o seară împreună, o seară aici la Proiect de Țară România. O seară în care, cam fiecare zi, încercăm să croim atât cât putem, fiecare un drum mai corect, mai inspirat, mai încărcat de succese pentru țara asta. Vrând nevrând, că toată lumea despre asta vorbește, avem ce face, trebuie să mergem către alegeri, către alegerile la București, de parcă Bucureștiul ăsta ar fi singurul oraș din țară, singurul oraș care contează. S-au adeverit zvonurile sau știrile, informațiile pe surse date ieri cu domnul Cătălin Cârstoiu, candidat al coaliției PSD-PNL la primăria Bucureștiului. Interesant este, nu? Cum a ieșit doamna Firea din povestea asta, din candidatul la candidatură, doamna Firea a ieșit bine pe lista europarlamentarelor, pe un loc eligibil, adică doamna să se ducă și să-și lingă rănile pricinuite de această uriașă decepție de a nu fi nominalizată de PSD candidatul partidului la primăria Bucureștiului. Unde tocmai? La Bruxelles. Știți pe ce salariu? Păi se fac așa vreo 500.000 de euro în toată perioada asta. Sebi, salut! Mersi frumos că ai venit. Știi la ce mă gândeam? Mă gândeam așa, că PSD și PNL fac cum... Deschiseserăm noi odată o discuție așa. Cum doi rivali, să zicem, FC-ul Craiova, echipa lui Mititelu și cu Universitatea Craiova, și zic în felul următor... Hai să punem punctele noastre împreună și în felul ăsta ieșim campioni. Cam așa sunt și PSD-ul cu PNL-ul. Zic, adunăm procentele noastre, adune și tu pale tale și ia uite cum îl batem pe Nicușor. Numai că, scriem noi, nu-i ușor cu Nicușor. Da, știi, Costi, că nu funcționează rețeta asta nici la fotbal, nici în politică. Și la fotbal au mai fost cazuri când au fuzionat echipele, da? Și până la urmă, din a face o echipă mai bună, au făcut una mai slabă, chiar și decât erau cele două separate. Și în politică se potrivește această teorie. Dacă aduni PSD cu PNL, sigur, scorul celor două partide nu va fi mai mare, nici măcar egal, decât ar fi fost luate separat, dar când vine vorba de primăria capitalei, lucrurile se complică și mai mult. Deci vedem pe sondaje un PSD la 30%, un PNL la 20%. Cu siguranță nu vor avea 50%, însă riscă să piardă cele două partide și primăria capitalei. Sau nu neapărat că o vor pierde, pentru că nu e a lor. Acum e la lui Nicușor Dan. Nicușor Dan e primar. Însă când dai acest semnal de unitate, de listă comună la alegerile europarlamentare, când mergi cu candidați comuni în București și te gândești să mergi și cu un candidat unic la alegerile prezidențiale, să pierzi capitala, e un moment complicat. Va fi un moment complicat dacă, sigur, acest scenariu se va adeveri. Dacă le iese pariul domnilor Ciucă și Ciolacu, atunci aș putea paria că în noaptea alegerilor, pe 9 iunie, în cazul unei victorii și la europarlamentare și la locale și la primăria capitalei, pasul firesc pentru partidele de coaliție va fi anunțarea unui candidat unic la alegerile prezidențiale. Eu cred că e foarte devreme. Dar acum, dincolo de ce se va întâmpla pe 9 iunie la exit poll, cum privește partidul? Eu mă pun în pielea membrului de partid umil și foarte, foarte, foarte cazon, foarte disciplinat de la PSD. Adică ești primul în sondaje, știi că ești primul în toate sondajele, cu toate astea tu n-ai un candidat al tău. Ba încă există posibilitatea să n-ai un candidat al tău nici la președinție. Păi și atunci de ce mai ești primul? La ce te ajută poziția asta? La ce te ajută opinia oamenilor? Da, raționamentul tău stă în picioare, dar o să fac pe avocatul diavolului și o să spun de ce ai avea un candidat. Dar să spui și cine-i diavolul. De ce îi susține un candidat din propriul partid, un candidat al tău, când oricum candidatul tău n-are șanse să câștige? S-au uitat pe sondaje și cei din PSD și cei din PNL și au văzut că singuri nu pot să-l învingă pe Nicușor Dan. Și atunci, decât
să pierzi singur și să duci la dispute interne în coaliție, mai bine apelezi la o soluție externă care, sigur, poate să piardă în fața lui Nicușor Dan sau chiar în fața lui Cristian Popescu Piedone, dar atunci înfrângerea este una mai digerabilă, sau cel puțin așa gândesc politicienii. Dacă nu sunt din partidul lor, dacă înfrângerea nu vine pe statul de plată de la partid și aparține altcuiva, unui independent, atunci nimeni nu le va contesta poziția de putere în interiorul organizațiilor, fie că vorbim de PNL, fie că vorbim de PSD. Și atunci, sigur, au apelat Domniciucă și Ciolacu la această variantă externă, un experiment, am putea spune, un medic care i-a pus să candideze pentru primăria Capitalei. Dacă le va ieși acest pariu, toată lumea va fi fericită și vor exista majorități, da, în Consiliul General și în Consiliile de Sectoare. Dacă domnul Cârstoiu va pierde, partidele vor da pagina PSD și PNL și se vor concentra către alegerile prezidențiale. Crezi că s-a uitat cumva la sondajele din 2014? Hai să facem o călătorie în timp, să mergem la sondajele din 2014. Când candidau pentru președinție, cine? Klaus Iohannis, nu? Cu Victor Ponta. Oare ce arătau sondajele atunci? Stau eu să mă întreb. Nu mai țin minte exact așa. Și ce arătau sondajele, Costi? Arătau exact rezultatul de la primul tur de scrutin. O diferență, mare între Victor Ponta și Klaus Iohannis. Însă, de precizat un lucru important. Două tururi de scrutin, da? La alegeri locale. Aia e discuția. Partidele nu vor două tururi de scrutin, ceea ce ne-ar fi scutit de toate aceste calcule făcute dinainte, de coaliții, de orgolii ostoite, de compromisuri mai mari sau mai mici. Regula cu două tururi, alegerea primarilor în două tururi, ar fi și mai democratică și pentru societate mai benefică, pentru că ar exista dezbatere, ai putea să votezi în primul tur exact candidatul cu care rezonezi cel mai mult, să nu fii limitat de fiecare dată să alegi răul cel mai mic din prima. Ai șansa la un bine personal cât mai mare, da, în primul tur de scrutin. Păi bun, și asta arătau sondajele atunci, da, că cel aflat în pole position, Victor Ponta era, nu? Da. Ulterior, ce s-a întâmplat cu el? A pierdut om. Da, dar acum cine e în pole position? Acum este Nicușor. De ce n-ar fi putut să piardă Nicușor? Sigur că ar fi putut să piardă, însă pe sondaje, da, pe cercetări sociologice, doamna Firea n-ar fi reușit să adune de partea sa atâția votanți liberali încât să-l bată pe Nicușor Dan, pentru că există și acest sentiment de repulsie, da, în rândul electoratului atunci când vezi că cele mai mari partide se unesc, au candidat unic și scopul lor la alegeri practic este să-l învingă pe Nicușor Dan. Și atunci un votant tradițional al PNL, nu sunt totuși foarte mulți în București, pentru că electoratul de dreapta, tot pe aceleași sondaje ne uităm, s-a dus către USR, PMP, Forța Dreptei. Ei bine, acel electorat, acel votant uitat la PNL, s-ar fi dezmeticit în ultim moment și s-ar fi dus tot către Nicușor Dan. Deci PNL și-ar fi pierdut mai mult de 60% din electorat, ceea ce ar fi fost catastrofal pentru PNL în București, un PNL care are oricum vreo 15% în sondajele de opinie pe capitală. Dacă și-ar mai pierde jumătate dintre votanții puțini pe care oricum liberalii iau în capitală, ar fi fost un dezastru pentru Partidul Național Liberal și așa s-a ajuns la această variantă, da, de compromis, o variantă externă, independentă, tehnocrată, poți să o numești oricum. Hai să te îmbrac puțin într-un scenariu totalmente ipotetic cu haina șefului de partid numit PSD. Dacă tu ai fi fost în fruntea partidului PSD, uite, bine, și mă pun eu în locul PNL sau mă pun eu în locul PSD, că eu am prins și socialismul, tu, comunismul, tu nu l-ai prins. Tu ce ai fi făcut? Tu? Păi, în primul rând, dacă aș fi fost lider PSD, aș fi încercat să-l conving pe Daniel Băluță să candideze la primăria Capitalei. Asta nu pentru că am eu vreo afinitate, nici măcar nu ne cunoaștem, dar este primarul PSD din București, care stă cel mai bine în sondajele de opinie. Dacă n-aș fi reușit să fac acest lucru, aș fi căutat un candidat independent, dar care să rezoneze cu electoratul social-democrat. M-ar fi interesat în primul rând soarta partidului și aș fi mers pe cont propriu la aceste alegeri locale, tocmai ca să arăt ca lider PSD și diferența dintre cele două partide. Deși
se presupune că suntem într-o coaliție, da, tu de la PNL, eu de la PSD, trebuie să arătăm un raport de forțe, adică electoratul trebuie să ne arate acest raport de forțe dintre cele două partide. Și varianta a treia, dacă n-aș fi reușit nici cu Băluță, nici cu un candidat independent, aș fi susținut-o pe Gabriela Firea, pentru că este totuși candidatul partidului, fără să-mi fie frică că va câștiga sau neinteresându-mă foarte mult dacă va pierde, pentru că tot aud teoria aceasta că Gabriela Firea, dacă ar fi câștigat, i-ar fi luat partidul domnului Ciolacu, când să-i mai ia partidul când urmează alegerile prezidențiale. Domnul Ciolacu oricum va pierde partidul într-o formă sau alta. Anul acesta, fie se va duce cu Cotroceni, fie va merge la Palatul Victoria, deci va rămâne într-un fel angrenat în acest joc de putere, fie va merge acasă la Buzău, deci oricum sunt și alți doritori în Partidul Social Democrat cu șanse mult mai mari la șefia partidului decât este Gabriela Firea. Dar așa, pentru jocul retoric, să păstrăm și această variantă. Bun, hai să dăm acum hainele astea ipotetice de scenariu, de recuzită de pe noi. Revenim. Păi, cu Gabriela Firea sau cu Burduja, hai să zicem cu Gabriela Firea, PSD / coaliția, că ar fi beneficiat și coaliția, spui că ar fi avut mai multe șanse, aici intrăm pe tărâmul pariurilor, da? De a câștiga primăria capitalei decât le are cu acest candidat scos, cum spuneam aseară, peste noapte așa, din jobenul fermecat. Da, chiar și clar cu Gabriela Firea ar fi avut mai multe șanse dacă e să ne raportăm la cifrele din sondaje. O vedem pe doamna Firea acolo tot în marja de eroare, da, lângă Nicușor Dan, dar cred eu că chiar și cu Burduja ar fi avut mai multe șanse, pentru că s-ar fi mobilizat electoratul electoratul captiv al Partidului Național Liberal din București. Ar fi tras pentru propriul candidat. Există această legătură indestructibilă între lider și votant și activul de partid. Un activ care se mobilizează doar pentru proprii oameni, nu pentru implanturi de tipul medicului Cârstoiu, nu pentru candidați externi. Deci, cred eu că o mobilizare a celor două partide pentru Gabriela Firea sau pentru Sebastian Burduja ar fi adus mai multe voturi coaliției de guvernare decât va aduce domnul Cârstoiu. Să nu uităm, totuși, alegerile locale sunt și despre candid despre om, sau poate sunt în primul rând despre om. Ori domnul Cârstoiu nu cred că este atât de cunoscut sau poate deveni atât de relevant ca politician într-un timp atât de scurt. Sigur, poate este un bun manager la Spitalul Universitar, poate are un plan politic la care lucrează. Câte fracturi în timpul atâtor ierni o fi reparat? Că știi, când vine iarna, se rup picioarele la greu în București. Da, uite, asta poate fi un program politic bun. V-am reparat deja, bucureșteni. Da, acum, după ce v-am reparat oasele, acum urmează străzile. Ca ce să nu vă mai rupeți oasele, am să vă repar străzile. Hai să vin într-o seară să ne jucăm puțin cu d-astea. Hai, fii atent, până să ieși, te rog frumos, haide să-l mai arătăm, îl băgăm, mi-am propus în heavy rotation pe piedone cu declarația dată la Măruță în urmă cu 5 luni. Spuneam în podcastul Acasă la Măruță, până una alta, candidatura lui Piedone rezistă. E ca coafura din reclama aia celebră. Nu și-a retras-o, nu e așa? Nu, încă e candidat, gata. Dar 5 luni e enorm în politică, Fostii. Fii atent. Hai să-i dăm play. Hai să-l vedem încă o dată pe primarul, un om de cuvânt, Piedone, ascultați-l. Mai zis că ce? Candidez la primăria capitalei, președintele României. Bă, toată lumea zice chestia asta. Bă, băiatule, Piedone, clar, vertical, bagă-mă breaking news ăla, cum se numește, breaking podcast. Bagă acum, pac, burtieră, podcast, breaking news. Breaking podcast. Podcast, breaking news, podcast. Hai că revoluționăm și lumea asta. Da, deci, tati, Piedone, dacă a scos e greu să scoți vorba pe gurița asta. Dacă a scos-o, rămâne vorba. Rămâne vorba și se duce vorba lui în prăpastie, dar nu se întoarce de la vorba. La mine prăpastie ajung aici și dacă vorba plec în jos. Știu unde îi cădea, dacă mi-am ținut onoarea, Dumnezeu te ridică la loc. Și spuneam și revin și îți răspund la întrebarea, la întrebarea ta cu primăria capitalei, președintele României. Da, eu vorbă din bătrâni. Hai să ne îmbătăm să ce minte avem. Și beat, și trez,
Piedone nu candidează nici denție, nici la primăria capitalei. Punct. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Pa-pam! Ăsta a fost Piedone, și beat și treaz. Ai văzut ce frumos vorbește despre propria gură. Pe gurița aia mică, și cum spune el așa. Scoate o vorbuliță pe guriță. Știi, când vom ști într-adevăr planurile lui Piedone din străfundul gândirii sale, în momentul în care vom avea candidaturile și la primăria capitalei și la europarlamentare înregistrate, depuse în mod oficial. Abia atunci vom ști ce face domnul Piedone, ce planuri de viață politică are. Până atunci e absolut deschis orice scenariu. Sebi, mersi frumos pentru dialogul din această seară. Continuăm emisiunea. Tot îmi place mie să vă vorbesc despre taxe, datorii, dobânzi, deficite, tot felul de cuvinte de-astea grele, așa, care, sigur că oamenilor li se par foarte îndepărtate de ei. Problema, oameni buni și stimați coplătitori de taxe, mă alătur vouă, problema este că plătim toate chestiunile astea de la noi. Am să-i rog pe colegi așa din când în când să mai arătăm pozele alea cu ce datorie avem. Guvernul s-a gândit să facă rost de niște bani de la bogați și până acum nu e într-atât de deranjant. Și-a pus o taxă pe lux. Ea ar trebui plătită pentru autoturismele care valorează mai mult de 75.000 de euro și pentru proprietățile a căror valoare este de peste 500.000 de euro. Și acum mă gândesc cât o valora proprietatea domnului Cârstoiu, că am văzut că e bine așa, pe 450 de metri pătrați, undeva până la sfârșitul lunii aprilie. E, problema acum este că nu avem norme de aplicare. Nu știm cum să plătim și cât să plătim și când să plătim taxele alea. Domnul Biriș, alături de noi, mulțumim frumos, Gabriel Biriș, avocat specializat în fiscalitate. Bună seara și bine ați venit, domnule Biriș. Bună seara și bine v-am regăsit. Mulțumesc pentru invitație și pentru interesul, pentru subiectul ăsta așa mai delicat. Asta e pentru bogați, așa. Și acum nu știu câtă lume în fața televizoarelor nu zice mai degrabă, dar să plătească firar ei, să fie că destul au furat. Au de unde. Hai să vedem dacă e chiar așa. Hai să vedem dacă e chiar așa. Vă rog. În primul rând, impostul pe locuințele cu valoare mai mare de 500.000 de euro. 0,3% pentru ce depășește 500.000 de euro, adică 2 milioane și jumătate. Mă scuzați, că e și aici o precizare foarte importantă și e bine să vină din partea unui om care se pricepe, cum sunteți dumneavoastră. Dacă un om are 6 apartamente și ele fiecare valorează 100.000 de euro, suma nu se pune. Nu se pune. Ne referim strict la o locuință care are 500.000. de euro valoare. Și dacă este deținută de persoană fizică. E nu companie. Vă rog. Acum, cum se calculează valoarea asta? La ce valoare? Că la valoare de piață am văzut că n-au fost în stare să calculeze impozite și au amânat. Nu că ar fi trebuit să facă asta. Nu e la valoarea de piață, este valoarea impozabilă de la DITL. Adică aia pentru care plătim impozit. Impozit. Alea da. Mici sau mari. Da? Da. Bun. Ca să ajungi să datorezi impozitul ăsta, trebuie să ai o casă de peste 800 de metri pătrați în primăveri. Sunt vreo 2-3, așa mă gândesc. Vreo 2-3, da. Merită discuția asta. Iarăși, hai să mai ne punem o întrebare. De ce pe persoană fizică? Când noi știm că foarte multe case sunt luate pe companie. Ca să ce? Ca să nu plătească impostul pe dividende și să mai deducă și din cheltuieli, să mai deducă eventual și din TVA. Deci, cu alte cuvinte, ce ne spune legea asta? Dacă ai fost prost, ți-ai declarat că nimeni nu își cumpără case scumpe dacă nu poate să justifice banii. Că vine ANAF-ul și îl întreabă de unde are banii. Deci dacă ai fost prost și ți-ai scos banii din firmă, ai plătit impozit pe dividende, îți asumi toate costurile din bani impozitați, te pune statul să mai plătești un impozit. Dacă ești șmecher și spui totul pe firmă,
N-ai de datorat impozitul ăsta. Dar asta ce credeți că a fost dată legea asta așa, ca să sune bine la electorat? Să dea bine, hai să-i ardem pe bogați ca să dăm la săraci. Nu se întâmplă niciodată lucrul ăsta. Da? Deci asta cu casele. Trebuie să fie valoarea individuală, peste 2.500.000 de lei, nu se adună valorile dacă ai mai multe, nu intră aici terenurile. Intră doar valoarea impozabilă de la deitele. Iar dacă ne uităm în cea mai scumpă zonă fiscală din România, care este centrul Bucureștiului, ca să ajungi să datorezi impozitul ăsta, nu spun că ar trebui să-l datorezi, impozitele pe genul ăsta de impozite nu sunt deloc bune pentru dezvoltarea țării, că noi vrem să creăm valoare în România. Da? Trebuie ca locuința, casa, vila, că apartamente mai puțin, să treacă de 800 de metri pătrați în buricul București. Din astea, credeți că a făcut cineva înainte de a da legea asta așa? A făcut cineva o cercetare de piață să se ducă și să spună, bă, câți oameni s-ar înscrie în această poveste potrivit evidențelor pe care le avem în acest moment? Adică merită sau nu să dăm o lege? Ne adunăm cu toții așa în Parlament, luăm bani de aiurea cu grămada și ne facem că dăm o lege care nu funcționează. Și facem mai mult zgomot decât avem rezultat. N-am văzut în nota de fundamentare niciun fel de studiu. Și asta e frustrant pentru mine ca cetățean să văd că legile sunt făcute așa, după ureche sau după cum s-a trezit cineva să viseze frumos sau urât. Nu e corect să fie așa, și asta n-au cum să țină pe termen lung. Acum vorbim de case. Hai să vorbim un pic de mașini. Că acolo lucrurile sunt încă și mai scandaloase. Se aplică impozitul pe mașinile care au fost cumpărate în ultimii 5 ani, timp de 5 ani, e o formulă acolo, dacă depășește 75.000 de euro. Acum eu am curiozități și mă uit pe cifre. Luăm o mașină foarte populară din asta, din clasa de lux, un motor de 4.000, mild hybrid, care costă 130.000 de euro. Da. La 130.000 de euro... impozitul ăsta suplimentar e vreo 330 de lei. Da? Da. În același timp, mașina, având motor mare, mai țineți minte acum mulți ani de zile când un ministru zicea să-i cocoșem pe aia cu Q7. Și au mărit foarte mult impozitele pentru mașinile peste 3000 de centimetri cubi. Mașina de care vorbim acum, dacă ar trebui să plătească impozitul normal, ar fi vreo 65 de milioane, 6.500 de lei. Însă, pentru că e mai hibrid, i se aplică o reducere de 95%. Deci, cu alte cuvinte, la impozitul local dăm o reducere de vreo 6.000 de lei, da. Iar la bugetul central punem un impozit de 300 de lei. Mai are vreo logică? Păi nu, n-are încă de la început așa, sigur. Că eu nu văd. Iarăși, avem mașini electrice care costă spre 200.000 de euro, care sunt scutite de impozit, dar le punem impozitul ăsta pe bunuri de lux. Ne hotărâm o dată ce vrem? Și unele dintre ele au mai avut și subvenții. Acum nu e. Deci nu există o coerență. Cine vine cu astfel de propuneri, nu vine și în spate și cu un studiu de impact. Bă, uite, asta e situația, am observat că e o problemă, am observat că e o resursă. Da? Uite, propun următoarea măsură legislativă care ne costă atât și ne aduce atât. Nu există așa ceva. Da? Și ajungem, pentru că este o direcție, din punctul meu de vedere, extrem greșită. Extrem de greșită. Ajungem să sancționăm oamenii care sunt corecți, pe oamenii care sunt corecți își plătesc impozitele și se bucură din rezultatul muncilor, care poate să fie, evident, case mari, mașini scumpe. În același timp, ce facem noi ca să impozităm pe cei care nu joacă corect?
sumele ce nu pot fi justificate. Nu impostarea marilor averi, cum zic unii. Impostarea sumelor ce nu pot fi justificate. Păi avem legislație în domeniul ăsta din 2011 și de când avem legislația asta au colectat la buget vreo 130 de milioane de lei. În schimb, în toată perioada asta ne-au costat salariile inspectorilor cu vreo 500 de milioane mai mult, adică o jumătate de miliard. Cu alte cuvinte, dacă n-aveam legea de combatere a asta, de combaterea nedeclarării, era mai bogat cu o jumătate de miliard de lei. Pentru că nimeni n-are interesul să facă legea funcțională. Dar cum ați vedea, cum ați vedea chestiunile astea funcționale, așa cum le spuneți? În dezbatere publică, nu știu, Consiliul Fiscal, am văzut că dă de pomană așa, dă aiurea tot felul de recomandări și de comentarii, că ele de regulă nu sunt deloc urmate de Consiliul Fiscal, să ne înțelegem, prin rolul pe care i-l-a dat legea în 2010, când a fost înființat tocmai ca să prevină niște derapaje bugetare, are un rol mai degrabă de supraveghere a disciplinei bugetare decât și nu are niciun rol în ceea ce privește propunerea de politici fiscale. Asta este rolul Ministerului de Finanțe, Guvernului și Parlamentului, care aprobă legislația. Dar dumneavoastră la Ministerul nu există Ministerul de Finanțe. Am fost în 2016. Ok, acolo sunt profesioniști. Acolo sunt oameni care se pricep și nu mă refer la cei care sunt numiți în urma alegerilor, că se mai face o coaliție și vine partidul nu știu care și pune pe nu știu cine la vârf. Am înțeles, bine, ăla e ministru, să spunem. Poate sau nu poate să se priceapă. Dar structura acolo, în organigramă, când te uiți în jos așa, de la ministru în jos, ați întâlnit oameni care să vină și să spună, dom'le, nu-i corect, asta nu-i bine, trebuie făcut așa și așa și așa. În mod particular în Ministerul de Finanțe, la Direcția legislație fiscală pe care eu am condus-o ca secretar de stat, sunt câțiva oameni foarte, foarte bine pregătiți profesional. De la la orice nivel, de la consilier sau cum le zice, că n-am reținut niciodată, și șef servicii directori. Sunt oameni pe care te poți baza. Eu m-am dus acolo să fac niște lucruri. Nu aș fi putut și multe dintre dintre lucrurile care nu s-au făcut, dar au apărut în proiectul ăla de ordonanță de urgență spus pe surse care a dus la demisia mea, nu aș fi putut să fac acel proiect care în continuare cred că poate fi oricând scos din sertar și puse lucrurile în ordine, inclusiv în ceea ce privește impostarea sumelor ce nu pot fi justificate, inclusiv în ceea ce privește impostarea muncii. Multe s-au făcut, transparentizarea sumelor parcate prin paradisuri fiscale, toate astea au fost făcute cu ajutorul funcționarilor publici din Ministerul de Finanțe. Problema cu oamenii ăștia din finanțe care sunt foarte buni este că să te poți baza pe ei trebuie întâi să le câștigi încrederea. Că altfel ei au un sistem de conservare, de apărare, foarte bine pus la punct. Că unii dintre ei au schimbat mulți secretari de stat. Unii au venit, alții au plecat. Și au rezistat acolo pentru că nu s-au aruncat cu capul înainte. Ca să poți să te bazezi pe ei, trebuie să le câștigi încrederea. Și să le arăți că dacă tu spui ceva și ei spun că nu-i bine, ei au de câștigat. Că tu apreciezi în momentul în care, să zicem așa, un subaltern, dar eu nici pe colegii din firmă nu-i consider angajați, îi consider colegi. Evident. Exact. În momentul în care vezi că colegul tău cu o funcție superioară, în momentul în care îi spui, bă, nu faci bine, stă un șut în fund. Ce din potrivă spune, băi, mulțumesc mult de tot, hai să ne gândim cum să o facem dacă așa nu merge, că cred că ai dreptate. Și vă spun că, cel puțin în ceea ce privește partea de plafonarea, mutarea contribuțiilor sociale, plafonarea bazei de calcul pe suma veniturilor și modificările de la impozitarea muncii, am pornit de la un draft scris de mine, că la un moment dat am crezut că nu pot să explic ce vreau să facem. Și e ca și cum le-am dat un bolovan
Și ei mi-au dat înapoi, în urma discuțiilor, un diamant. L-am șlefuit încât și acum, dacă îl scoate cineva din sertar, am ferma convingere și știți că de-a lungul timpului am spus multe lucruri și nu prea s-a întâmplat să spun prostii. Și acum poate fi soluția la aproape toate problemele despre care noi tot vorbim și discutăm și ne frustrăm. Inclusiv în ceea ce privește contribuțiile la sănătate, contribuțiile la pensie. Ați auzit proteste de la avocați anul trecut, proteste de la unii, proteste de la alții. Nu se poate. Nu se poate nu să se continuăm poate. Așa. Și continuăm să discutăm. Atât s-a putut. Da, s-a putut impozitul ăsta pe casele mari, nu neapărat scump, da? Mari. Că și aici cu valoarea de pic, dacă faci, dacă ai, de exemplu, ai strâns bani și ai făcut rost de un teren bun și vrei să lași ceva în urma ta și faci o casă pentru care să angajezi arhitecți, să lași efectiv o valoare. E, chestia aia poate să fie mult mai scumpă decât valoarea pe metru pătrat la un dezvoltator normal. Adică de multe ori mai scump. Da. Bineînțeles. Absolut. Păi. E, noi ce facem? În momentul în care venim cu idei deștepte de genul impozitelor răstora, noi spunem, bă, noi vrem ca totul să fie cât mai așa, pe genunchi. Noi nu vrem valoare în țara asta. Nu. Da, sunt tare multe de reparat. Aveți dreptate. Poate îi sunați pe colegii care sunt în minister încă și le ziceți, vezi în fișetul ăla, descrie pe el NR-INV, că așa sunt toate în astea de stat, e cu număr de inventar pe ele. Aveți dosarul ăla acolo. Dar știți că nici măcar nu trebuie să fac asta, că dacă dai o căutare pe net, în continuare circulă PDF-ul. Cu siguranță. Mulțumim frumos pentru prezență, domnul Gabriel Biriș. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. În fiscalitate. Ca să o lămurim și pe asta. Așadar, câțiva oameni, foarte puțini, ar avea de dat niște bani. E, dincolo de faptul că sunt tare puțini și au dat o lege pentru ei, nu știm nici câți bani trebuie să dea. Și nu știm nici cât sunt ei. E, treaba e în felul următor, că între timp, până să intrăm noi în emisiune așa, a venit cetățeanul Cherecheș, domne, în țară. Ia fiți atenți aici, hai să-l dăm pe domnul Cherecheș, frumos. Domnule Cherecheș, sunteți pregătiți să vă ispășiți pedeapsa? Asta o întrebare plină de înțelepciune, sunteți pregătiți. Ia uziți, cum a fost drumul? M-am oprit la benzinărie, mi-a fost frică de Rendershag, cum că vine pe la Nădlac pe acolo, așa le zice la polițiști în Ungaria, la Rendershag, și am ieșit la Chiarat și ne-am oprit la două benzinării. Bă, da, cât tam-tam s-a făcut că a venit un infractor în țară și care nu este o chestiune pentru care să ne asumăm noi ca țară niște merite. Nu, l-au prins nemții, pentru că românii l-au lăsat să plece. Hai să mai spunem o dată că ăsta e adevărul. Noi românii l-am scăpat pe acest infractor dovedit de justiția română. El a trecut cu un act corect, dar care nu îi aparținea. Nemții l-au prins pe acest cetățean, pe domnul Cherecheș. Și acum statul german a vrut să se asigure că cetățeanul Cherecheș va avea toate condițiile, gata, scoateți-l că l-am dat, toate condițiile în pușcărie, condiții decente. Cu siguranță ele nu vor fi la înălțimea celor pe care visa domnul Cherecheș să le găsească în pușcăriile din Germania, care l-ar fi primit. Că omul acum, în ultimă instanță, ce a tot sperat? Bă, decât să mă întorc în România, mai bine mă bag ăștia și fac pușcărie aici, la ei în Germania. Dar e foarte bine să readucem tuturor aminte că, repet, statul român l-a scăpat. Vameșii din România l-au scăpat pe infractorul Cherecheș. L-au prins germanii. Nu trebuie să ne facem deloc un titlu de glorie din l-am adus. Nu, ni l-au adus ăia și ni l-au predat. Mare lucru că n-a zis, bă, hai să ne oprim aici, la prima benzinărie din România, mă duc și eu până la WC-ul și să mai fi fugit odată. S-ar fi putut întâmpla și chestiunea asta.
Ce mai voiam să vorbim? Mai erau niște chestiuni pe care ziceam să le vorbim. Începe campania, începe turul României. Este o campanie unde sperăm să ne întâlnim cu cât mai mulți oameni din țara asta, să mergem în orașele, satele, comunele lor. De altfel, ieri, dacă ați văzut, dacă n-ați văzut, veți vedea în continuare, pentru că a fost un material foarte bine realizat la Plauru. În Tulcea n-a mers doar în oraș, a mers și în comună, să vedem acolo care mai este viața cetățenilor români care trăiesc sub amenințarea unor obiecte zburătoare identificate, care se pot prăbuși peste ei, peste casele lor, peste viețile lor, obiecte venite din acest blestemat de război. Turul României va începe la Prima News, va fi la Tulcea, prima oprire, ziua de joi, aproape în întregime, dedicată oamenilor de acolo și problemelor lor, pentru că sunt, veți vedea, foarte multe probleme. Așa cum spuneam, ne propunem să ajungem la cât mai mulți dintre voi, să ne întâlnim cu voi, să vorbim, să ne criticați, să vă spuneți părerile și să vă spuneți gândurile, să vă spuneți planurile, să vă spune soluțiile pentru țara asta, pentru că proiectul ăsta de țară nu poate fi făcut într-un PowerPoint, într-un dosar sau într-un document Word. La el ar trebui să contribuim cu toții. Și până să revedem materialul de ieri, impresionant, vă invit să-l revedeți, m-aș bucura dacă am mai reușit să mai așezăm o dată cifrele astea pe care ne-am propus să vi le tot arătăm în emisiunea asta, ca să ne dăm cu toții seama de condițiile pe care le avem astăzi în țară. România se împrumută în fiecare secundă oamenilor cu peste 5.000 de euro. Hai să luăm așa, mai bine de 1.000 de euro. Sunt vreo 1.100 și ceva de euro. Ăsta e împrumutul în fiecare secundă. Pentru că altfel, statul român ar înceta să existe, ar intra în faliment. În 2024 avem nevoie de 180 de miliarde de lei, ceea ce înseamnă undeva pe la 40 de miliarde de euro. În fiecare zi ne împrumutăm cu o jumătate de miliard de lei. O jumătate de miliard de lei. Și ăștia sunt bani pe care, veți vedea, noi cu toții îi plătim. Sigur că acum, jucându-ne cu unitățile de timp, aflăm și care este împrumutul pe minut. Acesta este, nu? Cum vi se pare? 342 de mii de lei. Și asta e datoria publică. Ce avem de plată? Noi, cu toții, noi cetățenii români. 770 de miliarde de lei. Și atenție, crește. Nu sunt luate în calcul lunile ianuarie și februarie. Și fiecare român, veți vedea, are suma asta de plată. 40 de mii de lei. Sunt bani pe care, deși nu știm, îi plătim prin a nu avea servicii de calitate. Despre asta este vorba. Și proiectul de țară România trebuie să înceapă din locul ăsta. Și vorbeam aseară despre președintele ăla despre care mulți au spus că e nebun, Javier Milei din Argentina. Tipul ăsta a spus clar, deficit zero, nenegociabil. Asta înseamnă că între veniturile și cheltuielile statului trebuie să fie o egalitate perfectă. Cu alte cuvinte, statul să nu cheltuiască mai mult decât reușește să obțină din taxe și din afacerile pe care le face. Ar trebui să se poată și la noi. Către asta ar trebui să aspirăm. Noi însă am propus anul ăsta un deficit de ceva peste 5%. Primele două luni n-arată deloc că am fi pe drumul acela bun. Revenim la turul României. Materialul realizat la Plauru ieri de colegii noștri, județul Tulcea și orașul Tulcea, locurile unde începe acest tur al României. Vedeți gemulețele alea mai sus? S-a fumate. Exact acolo au fost bombardamentele. Da, și podul ăla rulant care intră cereale în el. Ăla?
și magazinele astea. Pe malul Dunării l-am regăsit pe Gheorghe Puflea, nea Gigi, care nu vrea încă să dea plaurul și casa părintească pe relativa siguranță din Tulcea, chiar dacă a prins toate bombardamentele grele și chiar dacă dronele i-au trecut peste casă. Aici au fost camurile astea. Le-am înlocuit unul la magazie. Aici, la dumneavoastră, a fost prima pagubă a războiului pe teritoriul român. Da. Războiul din Ucraina i-a făcut pe sătenii din Plauru experți în ceea ce înseamnă un bombardament. Nu sunt în siguranță. Cartușele după ele explodau în aer, nu erau așa. Dacă care s-a atingea la țintă, s-a zguduia... Dezastru. Dezastru, da. De câte ori au căzut drone aici la dumneavoastră, în Plauru? De două ori, parcă. Păi este... Două căzute în partea aia, văd, una, vreo trei au căzut aici. Și ați avut mare noroc că nu, n-au picat pe casa dumneavoastră, că ați avut noroc. Păi, norocul e ăsta, că n-au căzut aici. A mai fost și anul ăsta, la început, cam începutul februarie, dar au bombardat partea încolo, sus unde are... bazinul ăla de reparație, nave. Nea Gheorghe are câteva animale și grădina și de aceea nu pleacă. Nu primește nici mesaj roalert, pentru că nu are semnal în zonă. Nici la adăposturile civile nu se duce, că ar fi prea departe. Păi dacă am animale, vacile la care le-ați văzut acolo, sunt mele. Deci nu plecați de... nu puteți să... Nu, dar cum să vedem zorul? Le dau drumul la animale și plecă. S-a obișnuit cu... Da, știu, da, și sirenele când sună, de acum știm când... Pe telefon primiți acele notificări. Dar de unde? Că aici nu prea avem semnal. Deci nu primiți alertul? Nu, aici în sat nu. Tot vis-a-vis de război locuiește și familia Tănase. Doamna, acolo e Ismailul. Da. Sunt câteva sute de metri. Da. Și acolo... casa noastră. Casa dumneavoastră. Da. Deci sunteți aproape închis. Da. Cea care stați cel mai aproape. Da. Acum e Dunărea crescută și este o leacă mai distanțată. Aproape de dumneavoastră a căzut drona? Da, la un kilometru și 200. Deci în partea aceea? Da, încolo. V-a stricat ceva, doamnă? La noi în curte n-a stricat, dar a fost sperietura groaznică. Cu teamă stați? Stăm, de acum ne-am obișnuit. Asta este că bubuiturile alea, dacă n-ar fi, cred că ar fi mai bine. Dar vă e frică să nu mai pice o bucată de dronă? Da, este frică. Dar nu plecați aici. Ei, nu plecăm. Unde să le ducem? Soțul Daniele e pescar. La vremea asta ar fi trebuit să fie ascuns prin cotloane ale deltei, dar locurile acestea sunt ocupate acum de navele cu cereale venite din Ucraina. Soții Tănase spun că nu au de gând să plece. Le este greu, dar au și un copil și speră că îi pot clădi viitorul fără să renunțe la viața din Plauru. Anul trecut a fost foarte greu. Și acum, pe timp de noapte, nu poți să ieși. Ei înainte ieșeau și pe timp. Da, ieșeau, pescuiau. Că toată se prinde mai bine noaptea, dar acum din cauza restricției, că nu ne-a impus nimeni, dar e frică lui ca persoană să meargă, fiindcă motorul face un zgomot exact ca drona. Petre Amititelu locuiește la câteva sute de metri de familia Tănase. De când s-a pensionat, stă la Plauru, reface casa bătrânească și îl ajută pe preotul din sat. A prins câteva bombardamente, dar doar unul l-a speriat rău. În rest, pare a fi împăcat cu soarta. La fel ca și ceilalți săteni, nu are nici speranța că ajunge la adăpostul de protecție civilă dacă lucrurile s-ar înrăutăți. Asta e cazemată, bunker sau cum bunker, îi spuneți? Bunker. E cam greu. Aici. Dar în caz de bombardament, uitați. Dar în caz de bombardament am stat așa, nu-i așa? Pe... Cred că poate. Da. Până ajung eu la buncăr aici, mult de 100 de ori. Dar oamenii se duc la acest buncăr? Nu. Cum a schimbat războiul din Ucraina? Cum a schimbat viața oamenilor? Când mă duc la Tulcea, atunci mai ia de la televizor. Dar, rest... dar aici vi se pare liniște, da. Alți localnici nici nu vor să încerce. De fapt, singurii care au testat buncărele au fost cei doi soți, vârstnici, singurii care au plecat din sat. Au plecat oamenii din sat. Păi, tot asta, familia asta, Holostincu. De lângă adăposturile de apărare civilă. Da. A prins o spaimă de asta și se trezea. Da, se trezea noaptea, nu putea să doarmă, nu. De aceste buncăre, de câte ori ați intrat în ele? Niciodată. Dar de ce? Păi de ce să fac în el? Păi a căzut dronul. A căzut departe, da, și ai timp să fugi din casă până în cazul dronul. Deci, dumneavoastră nu vă e teamă? Da. Și nu o să plecați de aici? Da, de ce să plec?
Deci rămâneți clar. Păi când vine drona aia, n-am eu timp să fug din casa aici, dar să acolo e casa. La capăt de sat, ascunsă de copaci, e gospodăria soților Jovanovici. Adriana Jovanovici a rămas de curând văduvă. Femeia, trecută de 80 de ani, e resemnată. Ce siguranță să mai fie? Nu e nimic. Prins toate bombardamentele. Da, da. Și ultimul a fost... E o lună de acum, de când a fost ultimul. Casa s-a zguduit? Da, la fel. Bombardat. Nădejdea în Domnul. Când e să murim, murim. Tudor Cernega, primarul comunei Ciatalcioi, din care face parte satul Plaurul, a fost blamat inițial de autorități. El a fost primul care a povestit despre drona căzută în sat, înainte ca autoritățile să confirme evenimentul. Aș minți dacă a zice că nu există teamă, nu există pericol. Ați văzut și în noastră, dronele au căzut puțin mai sus, puțin mai jos de Plaur. Trei drone au căzut în zona aceea, dacă nu... Trei, patru, una în Dunăre, cinci, cu semnalul, da. În momentul de față, e în derulare, cred că zilele astea dăm autorizația de construcții, de construire și construim în spatele primăriei un releu care va acoperi Plaurul, Sălcieni și Ciatalcioiu. În ciuda optimismului și a încăpățânării oamenilor de a nu-și părăsi casele, edilul recunoaște că situația din sat e gravă și spune că lipsește ajutorul autorităților centrale. Cu excepția semnalului, problemele nu s-au mișcat. Părerea mea personală că statul român în momentul de față, cel puțin pentru locuitorii din Delta Dunării pe brațul Chilia, e mai preocupat, statul e mult mai preocupat de poporul ucrainean decât de noi. Pe pescar nu-i ajută? Absolut nimic, absolut nimic. Nici măcar nu s-a procedat la eliminarea cotei obligatorie de capturi de pești. Mai nou, acum am înțeles că dacă pescarul încerce să solicită să pescuiască doar pe o zonă de 4-5 km de Dunăre, este obligat să facă cota de pește ca cum ar ajunge, ca și cum ar avea pe zona arondată UAT-ului. Multe decizii, spune primarul, sunt făcute la Bruxelles, dar au prea puține legături cu realitatea de pe teren. Mulți invocă că sunt directivele Comunității Europene. Ba mai mult de atâta. Ce ar vrea această Comunitate Europeană? Nu știu, probabil să depopuleze Delta. Un alt aspect care spun și eu, chiar nu-l înțeleg. Eu am făcut un proiect la primărie, nu personal. Să dau energie în toaie iluminat public, primărie, școală, dispensar, ce am, cămin cultural, în care mi-a respins proiectul că, vezi, doamne, în Delta interzis parcul voltaic. Grindu, Nufărul, Chilia, Periprava sunt alte localități tulcene unde zgomotul bombardamentelor din Ucraina au devenit o normalitate. Ne-am întors, Proiect de Țară România, ora a doua. Începem cu o postare din social media domnului Claudiu Maior, consilier la primăria din Târgu Mureș. Uitați ce zice. Elevul de la colegiul Alexandru Papiu Ilarian Târgu Mureș, care și-a bătut diriginta, a fost exmatriculat ca membru în Consiliul de Administrație. Astăzi am votat pentru exmatricularea elevului care și-a bătut diriginta în urmă cu o săptămână, chiar în timpul orelor de curs. După aia, bla, bla, bla. Din partea domnului Claudiu Maior. Informația asta este... Gata, nu mai arătăm. Ah, ok. Informația asta este că l-au exmatriculat pe respectivul elev. Înțelegem că cei care au făcut parte din comisie, spune domnul Maior, au și văzut imagini. Spune dumnealui în postare, ceva mai jos, că au fost niște imagini extrem de dure. Vorbind de educație și n-ar fi trebuit poate să începem în acest fel subiectul următor alături de noi, sau poate tocmai ar fi trebuit să încep, poate tocmai am început foarte bine spunându-vă despre acest caz și consecințele sale. Vorbim cu domnul Daniel Funeriu, fost ministru al educației. Vă salut, domnule Daniel Funeriu, bine ați venit, vă mulțumim frumos pentru prezență. Bine v-am găsit. Mă bucur să vă văd zâmbitor. Ce putem face? Tristețea, știți, stați să vă spun o chestie. Oamenii nu zâmbesc neapărat pentru că ar fi triști, ci pentru că sunt resemnați.
Și resemnarea nu duce la nimic bun. Indiferent de situație, indiferent de cât de greu este, indiferent cât de gri pare situația, nu putem fi resemnați. Trebuie să avem putere să mergem înainte, trebuie să ne luăm viața în piept, pentru că altfel la ce bun. Dar să mergem la postarea dumneavoastră, pentru că poate tot despre un fel de resemnare este vorba și în ea. Ați scris acolo, ați îndemnat părinții, într-una dintre postările pe care le aveți în social media, practic să le interzică copiilor accesul la smartphone și la aplicațiile care consumă atâta și atâta timp. Credeți că este, revenind la ideea pe care ați expus-o, o renunțare, o resemnare din partea părinților în fața acestui asalt al tehnologiei, un du-te și joacă-te, lasă-mă pe mine în pace, ale cărui consecințe, iată, se văd acum, cum spuneam mai devreme, un copil și-a luat la bătaie profesorul în clasă. Nu, resemnare este tocmai să nu faci nimic, pentru că dacă știm cu toți cei care avem copii, știm că atunci când dai un ecran copilului, ai scăpat de el. Își vede de treaba lui, exact. Și tu poți să faci ce vrei. Asta, resemnarea este să nu investești fiecare secundă din viața ta pentru a educa acel copil. Ori vedeți dumneavoastră, trăim într-o epocă foarte interesantă, pentru că pentru prima dată în istorie, cantitatea de informații care este disponibilă pe toate aceste device-uri este mult mai mare decât capacitatea creierului de a o procesa. Și ne trezim într-o situație pe care experții o numesc de obezitate informațională. Tot așa cum atunci, pentru că mâncarea a devenit foarte accesibilă tuturor, ai frigiderul plin, deschizi frigiderul și te îndopi cu ce prinzi pe acolo și devii obez. Ei, exact același fenomen se întâmplă și cu creierul. Pentru că această cantitate uriașă de informații este mult peste capacitatea creierului de a o procesa. Și atunci copiii pățesc ceea ce se numește obezitate informațională și sunt câteva consecințe foarte grave. În primul rând, copiii nu mai sunt capabili să aibă discernământ între ce este esențial și ce este periferic. Valoarea de adevăr a ceea ce este spus de un expert va fi la fel ca valoarea de adevăr spus de o influențăristă care habar n-are de nimic pe TikTok sau Dumnezeu știe unde. Ar fi bine să fie aceeași, inevitabil. Vă spun. Poftiți? Ar fi bine să fie aceeași. Expertul și valoarea adevărului pe care el îl expune să aibă același impact precum mesajele care le vin copiilor de la indivizi precum, știu și eu, Gheboasă sau mai știu și eu cine e la putere și la moda asta. Motivul este foarte simplu, lipsa de discernământ. Copiii nu au acest discernământ, ci este rolul nostru al părinților să le clădim acest discernământ. Există un al doilea fenomen. Vedeți, dumneavoastră, naturii nu-i place vidul. Atunci când un copil nu omoară marțieni pe device-ul lui, nu, că ei asta fac, nu, au niște jocuri unde apasă pe butoane și primesc o gratificare instantanee. Deci atunci când copiii nu au această posibilitate, ei nu se plictisesc, ei găsesc ceva de făcut. Iau o carte din casă, vin și te întreabă, te bâzie, te întreabă o chestie, merg afară, se joacă. Deci își deschid orizontul care altminteri devine un orizont foarte strâmt în pur și simplu un ecran și a apăsa repetitiv pe ecran. Și aici ne izbim de un al treilea aspect esențial, care acum este un aspect societal, nu este un aspect parental. De câte ori nu auziți în ultima vreme, este foarte la mod de ideea starea de bine. Noi părinții trebuie să facem tot să dăm stare de bine copilor. Bineînțeles că doar nu o să dai stare de rău copilului, dar educația presupune nu doar plăcere, educația nu este o chestiune pleziristă. Pentru educație trebuie să faci un anumit efort, trebuie să faci efortul de a citi, trebuie să faci efortul de a te concentra. Toate acestea sunt eforturi care vor fi utile copilului mai târziu în viață. Dacă vă uitați pe statistici, domnul Mocanu, veți vedea un lucru senzațional. Picul depresiv, deci vârsta unde frecvența depresiei este maximă, a scăzut de la 27 la 17 ani. Deci, practic, oamenii devin depresivi mult mai devreme. De ce? Pentru că sunt obișnuiți cu o gratificare rapidă. Apăs pe un buton și mai primesc o viață. Apăs pe un buton și apare un sunet care îmi place. Și ei își imaginează că așa e și restul vieții.
Ei își imaginează că până la urmă orice în viață este ușor și atunci își dau seama că vor să aibă o prietenă și nu e chiar așa de ușor, vor să ia bacalaureate și nu e chiar așa de ușor, vor un job și nu e așa de ușor, dau cu capul de realitățile vieții și atunci sunt pierduți în fața acestor realități ale vieții. Deci, și v-aș pune eu o întrebare dacă îmi permiteți. Spuneți-mi un singur beneficiu, un singur beneficiu al acestor jocuri pe calculator pe care copiii le joacă 5, 6, 7 ore pe zi. Nu există timpul, beneficii cum ați spus dumneavoastră, este timpul pe care și-l câștigă părinții. În egoismul pe care îl arată față de ei înșiși și față de copii. Ăla este, dar e un beneficiu de moment, ca un doping, ca un drog, care în timp își va arăta multele semne de minus. Da, așa este și până la urmă vedeți, eu am avut mai multe luări de poziție care nu au fost neapărat apreciate de toată lumea. De exemplu, când am spus că toți copiii care au sub 6 la matematică, la evaluare națională, pentru că până la 6 este ridicol de ușor, adică trebuie să știi niște operații de clasa a 2-a, 3-a și dacă în clasa 8-a nu știi acest lucru, am spus, dom'le, asta deja nu mai e vina profesorului, asta e vina părinților. Pentru că, stați puțin, că ați văzut în simulare, simularea la evaluarea națională a arătat că mai bine de 50% din copii, dacă nu greșesc 60%, nu au luat 5 la matematică. Da, dar atenție, pentru că noi asistăm aici la un fenomen foarte pervers, care este din păcate indus de politicieni și mi-am promis să nu vorbesc despre politică, nu voi face, dar vedeți nevoastră, avem acest fenomen în care punem totul pe umerii școlii. Ne-am trimis copilul la școală și gata, s-a rezolvat. Școala trebuie să facă tot. Ori nu este așa. Părinții nu pot să demisioneze din rolul de educator. Constituția spune foarte clar, școala are rolul să te învețe. Părinții, tot Constituția ne spune, părinții au rolul să educe. Sigur că granița între învățare și educație nu este nici fixă, nu este nici clar trasată și între cele două. Bineînțeles că între cele două este o relație intimă. Dar nu trebuie să punem în spatele școlii și rolul de a-ți face copilul. Școala nu e un cir. Profesorul nu e un circar care trebuie să-ți facă copilul tot timpul amuzat, tot timpul în priză, nu. Școala este și un loc al reflecției, școala este un loc al transmiterii de cunoaștere, școala este un loc în care copilului trebuie să-i se dea cunoaștere, trebuie să-i se dea o metodă intelectuală, trebuie să-i se dea o experiență emoțională plăcută a învățării și mai trebuie să-i se dea capacitatea de a utiliza informația în viața lui de zi cu zi. Deci toate aceste elemente sunt torpilate în mintea copilului dacă el, și atunci când e la școală, se gândește la acel reflex pe care îl are de a juca jocuri video și așteaptă, mintea lui nu mai este în sala de clasă, mintea lui nu mai este focalizată pe ideea de acum învăț ceva, el se gândește, bun, hai repede, termină, că eu trebuie să mă duc să mai omor 20.000 de marțini și să mai fac 5.000 de bombe. Să mă bat în rețea cu altcineva. Noastră ați dus discuția la politică și a spus că nu doriți să discutați politică, dar haideți să facem, dacă putem așa, un salt în timp de vreo câteva luni așa, 9 luni. Suntem în decembrie, cineva a câștigat alegerile, președintele însărcinează pe cineva să facă un guvern și vă sună premierul desemnat și spune, vă vreau la educație. Ce faceți? Știți cum e? Să vă spun extrem de clar. Să fac precizarea asta. Da, când te sună președintele sau premierul, nu poți să nu discuți, adică nu poți să închizi telefon. Dar în momentul de față, eu vă spun situația reală, în momentul de față, învățământul preuniversitar românesc este dincolo de reparabil. Trebuie niște măsuri radicale. Spun radicale, nu extreme. Trebuie niște măsuri radicale pe care nici un politician, în afară de un președinte care e acolo pe 5 ani, nu are curajul să le ia, motiv pentru care nu cred că un ministru al educației, fie și un Einstein al educației, nu cred că ar putea să facă mare lucru, pentru că atunci când ești pe postul de ministru al educației, trebuie să compui cu tot felul de chestii politice, nu poți să rămâi acolo dacă balet, nu așa. Ai... Credeți că ați fost exact, de-a lungul timpului prea radical în intervențiile pe care le-ați avut, în așa fel încât premierul desemnat s-ar feri, ar spune, bă, îmi iau niște griji, acum am niște probleme dacă îl pun pe funeriu.
Da, bun, sigur, asta a fost, așa a fost tot timpul, adică, de exemplu, când am introdus bacalaureatul camere de luat vedere, a fost, partidul a vrut să-mi ia gâtul, atunci eu vă spun foarte clar și a fost, dar iată că după ani de zile măsura a rămas, la fel cu plagiatul, toate lucrurile astea. Deci implică niște costuri politice pe care nimeni nu și le-ar asuma. Spus sintetic, postul de ministru al educației este mult prea mic, mult prea puțin puternic în acest moment în România pentru a îi da volumul politic necesar schimbărilor de care avem nevoie. Avem nevoie de niște schimbări radicale care, din păcate, nu au fost operate nici în această nouă lege. Din păcate, președintele Iohannis a pierdut 10 ani. Bun, aici încă o dată nu vreau să critic, nu vreau să intru în politică, că deja m-am obosit de chestiunea asta, dar nu cred că din postul de ministru al educației se poate face ceea ce este nevoie. Dar, vedeți, aici este foarte trist această demisie a părinților și în același timp asistăm, dacă ne uităm la testele PISA, dacă ne uităm la ce se întâmplă, există din păcate și o demisie a școlii. Am cunoscut foarte mulți profesori dedicați care vor să facă lucruri fantastice, dar din păcate nu este o dinamică societală, sunt elemente izolate încă. Și aici este, cred, o problemă foarte serioasă pe care o avem. Dar oportunitățile sunt foarte mari. România are niște oportunități fantastice. Din păcate le pierdem. O reprezentare grafică proiectată în spatele dumneavoastră, acum arată un creier foarte bine dezvoltat. Ce este Apex Maths? To the top, mă bucur, to the top este direct. Un creier, dar dacă vă uitați atent, o jumătate de creier sunt niște păsări care zboară. Împreună cu Institutul de Matematică al Academiei. Mă scuzați, nu tocmai asta ar trebui să ne sperie, că din România păsările cam zboar. Toți copiii. Domnul Ocanu, noi aducem înapoi. Deci haideți să vă spun. Noi facem exact invers. Împreună cu Institutul de Matematică al Academiei organizăm la Reșița o tabără de vară internațională cu 4 dintre cei mai mari matematicieni din lume, străini. Unul este român-american, unde vom aduce 40 de elevi brilianți în matematică, pasionați de matematică și din întreaga lume, care vor fi selectați, avem un set de probleme. Lumea poate, cei interesați pot să intre pe site-ul apexscientific.org, acolo se petrece selecția. Practic vom aduce un nivel echivalent cu Harvard, dacă nu chiar mai sus, în matematică, într-o tabără de vară de 3 săptămâni la Reșița, pentru că eu cred că trebuie să, atunci când putem să aducem oameni de valoare, trebuie să-i aducem în România, trebuie să arătăm, să proiectăm o realitate a României care este și o realitate a excelenței, nu doar o realitate a lucrurilor de care ne tângâim și ne plângem. Vor fi și copii români? În acest cantonament? Da, bineînțeles, așteptăm, adică nu există limite, nu există cotă pe țări, trebuie doar să vorbești engleză pentru că profesorii vor. Deci, practic, va fi un program foarte interesant, va fi o experiență imersivă în cercetare. Nu va fi un program în care antrenezi copiii să facă probleme de matematică, ci îi expui la probleme reale ale cercetării, unde în fiecare zi vor avea 2 ore de curs cu un mare matematician, sunt 4 dintre cei mai mari matematicieni din lume, iar pe parcursul zilei avem și 10 doctoranți care vor încadra grupuri de câte 4-5 elevi care vor lucra, vor continua să lucreze pe ceea ce le-a fost predat dimineața. Repet, este o experiență imersivă în cercetare matematică. Primăria Reșița este partener și participă la Reșița, au o extraordinară inițiativă pe educație. Banca Comercială Română, fac aici puțină reclamă, finanțează generos acest lucru. Prețul va fi foarte mic față de ceea ce li se va oferi copiilor și Aqua Carpatica de asemenea este un partener care va ajuta acest demers. Este o chestiune non-profit și Institutul de Matematică, bineînțeles, se ocupă de toată partea științifică și țin să spun că IMAR-ul, Institutul de Matematică al Academiei, are o foarte bună reputație la nivel internațional. Așadar, pentru unii copii, în vacanța asta de vară, marea va fi la Reșița, e fix. Domnul Mocanu, noi ăștia care eram olimpici ne bucuram că era vacanță pentru noi când mergeam la pregătiri. Deci stăteam toată vara pe la tabere de chimie, eu, uite, de acolo știu și pe Nicușor Dan, care era la tabăra de mate, era o legendă în matematică încă de atunci. Noi eram bucuroși că facem lucrurile astea și Reșița oferă și weekenduri foarte plăcute la Dunăre, activități. Va fi super, super, super. Va fi și mă bucur că reușim să facem chestia asta în România. Mulțumim mult pentru prezență.
și pentru informații. A fost alături de noi fostul ministru al educației Daniel Funeriu. Continuăm. Ce tabără de matematică. Da, olimpicii sunt selectați, sunt câțiva și ei acolo. Important e că vin din toată lumea și mai important e că participă și români. Dar și mai important decât toate chestiunile astea adunate ar fi ca tot mai mulți români să rămână în țară. Să li se ofere acestor copii condiții pentru a arăta ce pot, pentru că sunt foarte mulți români talentați. Să vă arăt o imagine din Cluj. Încerc să văd dacă merge. Ia, vedeți. Merge. Astea sunt imagini din Cluj de astăzi. Și ce vedeți? Așa, pe tirurile alea sunt niște tancuri. Da? Se tot oprește așa conexiunea. Dar alea sunt tancuri, deci au mers tancuri așa prin Cluj. Asta ca să ne aducem aminte, oameni buni, că nu suntem deloc departe de un nenorocit de război. NATO se întărește, asta e vestea bună. NATO se întărește pe partea asta foarte apropiată de Rusia și trebuie să facă asta, e bine să facă asta. Mai ales după ce au venit o felul de mesaje războinice din partea cetățenilor de la Moscova. Bun, gata, astea au fost imaginile cu Clujul. Se întărește NATO, o fi mai multă siguranță așa pentru noi? Parcă da, tancurile astea Abrams, de care toată lumea a auzit, sunt bine promovate. Să sperăm că nu o să avem ocazia să le vedem la funcționare. Suntem și noi lideri la ceva în Europa asta, veți vedea imediat la ce. O să încerc să mai proiectez o imagine. Imaginea asta ar fi. Ia, o arătăm? O arătăm. Ce vedeți în dreapta? Da, este graficul care reprezintă România. Aici vorbim despre inflația în luna februarie 2024. România e campioană, de departe. Conduce clasamentul ăsta ca Paris Saint-Germain în Liga, în Franța, că tot vine prietenul Radu Banciu mai târziu la ora 22 și el e tare bucuros așa să vadă chestii legate de fotbal. Și dacă ne uităm în stânga, vedem că avem inflație de vreo 7 și ceva la sută. 7 și ceva la sută în condițiile în care chestiunea cu albastru, uite, ca se vadă țările, da, uite, România este asta din dreapta cu 7 și ceva la sută inflație. Albastru pronunțat este media Uniunii Europene la luna februarie, vreo 3%. Deci avem inflație de două ori mai adâncă, mai generoasă așa decât Europa. Cei mai cuminței în stânga îi vedeți, Danemarca, Letonia, Italia, Lituania, Finlanda, toate undeva pe la nici spre 1%. Danemarca, Letonia și Letonia sunt la 0 și ceva la sută. Ce înseamnă inflație, oameni buni? Înseamnă că prețurile au continuat să crească. Atenție, e foarte important, da? Dar au continuat să crească față de aceeași perioadă din anul trecut. Așadar, 7%. Prin urmare, când vine cineva și ne spune că ne-au spus nouă dată inflația s-a scăzut, ce bine e că suntem pe drumul cel bun, nu înseamnă că scad prețurile, nu. Cresc mai ușor decât o făceau în trecut. În România cresc cu 7,2% față de februarie anul trecut. Și intrăm în subiectul următor, prezentându-vă un material care a fost difuzat astăzi la Focus și care are legătură cu inflația. Pentru că cifrele astea pe care le vedem aici sunt în strânsă legătură cu ceva pe care guvernul l-a prezentat ca pe un mare câștig, și anume plafonare. Am plafonat și ministrul agriculturii, numai ce spunea în urmă cu câteva zile, că s-ar gândi și ce bine ar fi ca toate produsele românești să fie plafonate, domne, să se ducă odată de râpă și dea dura economia de piață. Materialul și ne întoarcem.
Ordonanța de urgență, care plafonează adaosul comercial la unele produse alimentare de bază, a intrat în vigoare în luna august anul trecut pentru o perioadă de 3 luni. Măsura a fost prelungită de mai multe ori și ar trebui să înceteze la finalul lunii martie. Nu s-au ieftinit. Teoretic, plafonarea asta ar fi trebuit să le ieftinească la raft. Păi așa ar trebui, dar vedeți că nimeni n-are grijă de noi, doar să-i votăm și atât. Eu am de obicei ale mele ce cumpăr și n-am observat nicio schimbare. N-am remarcat faptul că ar fi mai ieftine. Deși oamenii spun că la raft nu se simt ieftinirile, guvernanții vor în continuare măsura și proiectul de lege a trecut de Parlament. Tot ce știm așa precis este că s-a adoptat continuarea plafonării până la 31 decembrie 2024, că s-a votat în Parlament. În rest, sincer, încă nu avem confirmări. La 8 luni distanță de când a intrat în vigoare legea plafonării adaosului comercial, guvernul vrea să o extindă pentru toate produsele de origine locală. Ministrul Agriculturii spune că în acest mod vor crește vânzările produselor românești. Nu de aceeași părere sunt însă și producătorii. Ei spun că sunt deja copleșiți de costurile crescute din ultimul an. Sunt cheltuieli foarte mari de acoperit în momentul de față și nu știu dacă am putea face față la această plafonare. Cheltuielile cresc pe zi ce trece, inclusiv aici, inclusiv la fermă, cheltuielile sunt foarte mari. Sperăm că nu se adopte această decizie, că nu știm cum mai facem față atunci. Măsura este gândită să crească vânzările produselor românești, asta deși peste 72% dintre români spun că preferă produsele locale, chiar și atunci când sunt un pic mai scumpe decât cele de import. Aș prefera românești dacă există bune și de calitate. Chiar dacă ele poate sunt un pic mai scumpe decât cele de import? Dacă sunt de calitate și sunt produse cât mai local, normal. Eu prefer românești. Chiar dacă ele sunt poate un pic mai scumpe în general? Dacă e un pic, da. Dacă e mult mai scump, atunci nu. Ministrul Agriculturii a demarat deja primele negocieri cu actorii din domeniu pentru o plafonare extinsă, dar fără a detalia proiectul. Nu ne-a prezentat un proiect de lege, ne-a spus că există o idee, deci nu pot să discut despre chestii care nu o cunosc. Specialiștii le recomandă guvernanților să renunțe la orice formă de plafonare și să revină la o piață liberă. Cum această plafonare forțează prețurile în jos în mod artificial, neținând cont de ceea ce se întâmplă pe zona de producție, comercializare, procesare și așa mai departe, practic toate companiile românești se trezesc în brațe cu o barieră prin comparație cu cele din import. Va exista o diferență de preț în favoarea celor din import și mai mare decât există poate astăzi. România a rămas campioană la scumpiri în Uniunea Europeană și în luna februarie. Cu o rată a inflației de 7,1%, țara noastră este lider detașat și este urmată de Croația cu 4,8% și de Estonia cu 4,4%. Vă regăsim, domnule Cristian Păun, bună seara, profesor de economie alături de noi pentru și mai multe detalii așa și să încercăm să intrăm mai adânc în povestea asta. Alt succes decât un plus electoral, credeți că poate avea plafonarea? Că vedem, oamenii de fapt nu simt asta la portofel, inflația este bine mersi, își vede de treabă. Pare că nimeni nu a avut ceva de câștigat, cu excepția politicienilor care au venit cu mesaje foarte încântate, ce bine că am făcut mălaiul la un preț fix la un kilogram și comercianții au făcut mălaiul de un kilogram și 5 grame. Atunci când nu te consulți cu economiștii sau atunci când până la urmă o carte elementară de economie ți este necunoscută, sigur că pentru tine soluția este să fixezi prețuri. Crezând că prin fixarea de prețuri, sigur, aceasta este o fixare indirectă de preț prin fixarea adaosului care duce într-un final către prețul cu care noi cumpărăm aceste bunuri din piață. Deci atunci când îți lipsesc cele mai elementare cunoștințe de economie, pentru tine treaba asta sună foarte bine, ba mai mult, atâta timp cât tu de partea cealaltă nu ai oameni care să fie foarte, foarte educați pe partea de economie, le poți vinde iluzia asta ca pe un mare panaceu.
Da, domnule, dacă eu vă spun că pot să pun prețul zero la produse, să vedeți ce rezolvăm problema inflației dacă fac eu treaba aceasta. Dacă tot e așa de bună plafonarea de preț, eu nu înțeleg de ce nu le fac gratis produsele astea. De ce nu vin și spun, domnule, de astăzi prețurile să fie, nu știu, 0 lei la următoarele produse. Românii să dea buzna gratuit să cumpere aceste produse, vedeți cum scăpăm de inflație instantaneu. Adică dacă prețurile sunt 0, nici nu mai avem nevoie de inflație. Da, da. Asta nu merge către ce știam de pe vremea celorlalți. Era cu mercurialul ăla. Dom'le, aici toate costă atât. 12 lei, mă rog, nu erau. Astea erau scumpe. Păi ce să cer de la un om? Parcă l-am văzut cu poza lui Ceaușescu pe birou. Nu știu, așa mi-a venit o imagine la un moment dat venită dinspre presă. Vă dați seama că omul ăsta atât a citit, nu știu, marxism-leninismul. El nu înțelege cum se face o afacere, ce înseamnă o afacere, ce înseamnă să-ți riști casa, să-ți riști banii tăi ca să poți să produci ceva. Pentru el important este să adune cât mai multe voturi de la niște oameni care într-adevăr sunt sărăciți de această inflație și evident să adresezi soluția ta unor cauze care de fapt nu sunt cauze ale acestei inflații. Adică ei merg pe ideea că, domnule, sigur această inflație este produsă de ticăloșia unor producători de carne, lapte, ouă, care nu înțeleg ei că trebuie să vândă cu preț zero românilor aceste produse, mai ales în prag de sărbătoare. Este o anomalie, pentru că până la urmă cauza majoră a inflației din România la acest moment rămâne deficitul bugetar. Tocmai mă uitam că făceam comparația asta, făceați comparația asta între România și Uniunea Europeană, da? Că între noi și Uniunea Europeană inflația este undeva la 7% la noi, undeva pe la 2-3% în zona euro, în Uniunea Europeană. Păi hai să vedem deficitul, că aia e problema. În România noi am încheiat cu un deficit de 5,6 cu chiu, cu vai și cu niște șmecherii care au dus o parte din deficit în lunile ianuarie, februarie, cu plățile alea amânate din noiembrie și decembrie. Deci noi avem un deficit undeva pe la 6% și ceva, iar Uniunea Europeană a încheiat cu un deficit pe medie undeva la 2,8-3, adică la jumătate deficit în PIB. Deci ei au un deficit la jumătatea celui pe care îl avem noi. E normal să avem inflație dublă, triplă, mai ales la cum arată economia românească. De ce? Pentru că guvernul practic se întinde mai mult decât e plapma, promite niște bani pe noptiera unora, bani pe care nu îi are, îi aduce din viitor, da? Îi ia de acolo și zice, dragi români, consumați. Sigur că el, ca să scape de gura noastră, zice că nu, eu fac deficit ca să fac investiții. Nu e adevărat, tu faci deficit ca să acoperi toate cheltuielile din bugetul de stat și care să avem, pardon, 90% din cheltuieli sunt cheltuieli pentru consum. Cheltuieli cu salarii, cheltuieli cu asistență socială, cu pensii, cu tot ce înseamnă funcționarea statului, dar nu pe parte de investiții, pe parte de salarizare. Acolo se cheltuie, pe parte de salarizare și ce am mai spus mai înainte. Deci pentru asta se face acest deficit, care înseamnă vreo câteva miliarde de euro, zeci de miliarde de euro, dacă e să-l calculăm ca procent dintr-un PIB de vreo 300 de miliarde de euro, da, un 5% pe an deficit, te duce deja către o sumă destul de importantă în miliarde de euro. Banii aia nu îi avem. Anual îi aducem în zona consumului, punându-i pe noptiera unor români în plus. Păi vă dați seama că oamenii au unde merg cu ei? La piață. Și atunci ei nu trebuiau să fie acolo în mod normal dacă aveam un guvern cumpătat și un guvern chipzuit, dar ei se ducă, guvernul le dă bani pe deficit și datorie. Păi, și în condițiile astea, estimările BNR-ului, care ați văzut spune vom încheia anul cu 4,5%, credeți că sunt în pericol, pot fi atinse? Mă refer la inflație. Păi ce să facă și ei? Vă dați seama că ei au făcut ceea ce trebuia să
trebuia să facă. Adică au dat inflația aceea, dobânda cu care împrumutau băncile comerciale dacă aveau probleme, au dus-o sus, aproape de inflație. Și au spus, domnule, noi nu mai dăm drumul la robinetul de bani către voi, dragi bănci, pentru că voi și împrumutați statul și l-ajutați cu deficitul, nu mai vă dăm drumul la lichiditate decât în condiții foarte scumpe, restrictive. Și atunci, cumva, o parte a problemei s-a rezolvat. Viața pe credit a românilor a început să fie inhibată de această măsură. Românul a început să se gândească de două ori. Băi, mă împrumut? Nu, că uite ce mari sunt dobânzile. Dar la fel trebuia să facă și guvernul. Adică el trebuia să vină să spună, dom'le, dacă românul de rând a înțeles și a redus viața pe caiet și pe credit, ar trebui să fac și eu la fel. Adică politica fiscală trebuia imediat mufată, corelată cu politica monetară. Ori în momentul ăsta nu facem altceva decât să riscăm ca această politică monetară corectă să devină una prociclică. Dacă o mai ținem langa cu dobânzile alea și deficitul nu-l rezolvăm, o să ajungem foarte repede ca tot ce s-a făcut pe parte monetară să nu aibă efectul scontat. Că nu poți să mergi la nesfârșit cu dobânzile alea în sus, așteptând un guvern să-și reducă viața pe caiet. Pentru că firmele o să înceapă cu dobânda asta mare să nu mai facă investiții, să nu mai producă. Ori lupta cu inflația se face cum? Cu mai mulți cartofi în piețe, cu mai multe produse în piețe, adică înflorind economia, iar plafonarea nu face decât să vină la pachet cu dobânzile mari, cu salariu minim mărit peste noapte, cu taxele mărite peste noapte, cu eventual TVA-ul care vedem că e la orizont, că o să-l mărească și pe ăsta. Adică toate barierele astea puse așa tema asta. În cârca. Vedeți TVA-ul mărit, clar, adică ieșirea ministrului Boloș care așa cu zâmbetul acela liniștit ne anunță lucrurile cele mai prăpăstioase, o vedeți adjudecată pentru anul viitor, adică un TVA mărit. Aveți o estimare? Eu acum vreo câteva săptămâni am apărut public și am spus așa, domnule, o să mărească TVA-ul și o să vedeți că povestea din spatele măririi TVA-ului o să fie următoarea. Avem cea mai mică cotă de TVA din Uniunea Europeană. Avem cea mai mică cotă de TVA din Uniunea Europeană, 19%. Ce s-a întâmplat azi? Fix ce am spus eu acum 2-3 săptămâni. Exact pe direcția asta s-a început comunicarea. Nu se poate, domnule, avem cel mai mic TVA. O să mărească TVA-ul pentru că, până la urmă, TVA-ul acesta reprezintă, în opinia lor, soluția. Atât timp cât tu nu reușești să faci reforme, să reduci cheltuielile statului, soluția rămâne să crești taxele în continuare. Numai că problema e așa, ei au început deja să crească TVA-ul. Au început să crească TVA-ul pentru că au început să scoată acele cote de TVA mai micuțe și au dus la multe produse TVA-ul către 19%. Nu ajunge. Și au dat seama că nu ajunge. Au introdus și taxa respectivă pe cifră de afaceri, în plus de TVA, care e tot un fel de TVA. E chiar mai mare față de creșterea TVA-ului cu 1%, impozitul acela de 1% pe cifră de afaceri. De ce? Pentru că la TVA el se regularizează, plus că mai avem gap-ul ăla de TVA. TVA-ul pe care tu îl încasezi nu rămâne tot în contul statului, dar impozitul ăla pe cifră de afaceri au estimat că o să rămână tot în contul statului într-un final. Dar, evident, încasările sunt un dezastru, evaziunea fiscală în continuare rămâne sus cu câteva procente bune din PIB, contrabanda, tot ce înseamnă contrafacere, produse contrafăcute, comerț ilicit cu tot felul de bunuri, evident că e în floare totul și atunci, cumva, asta e soluția. Până la urmă eu am spus-o mereu și o spun mereu răspicat. Guvernele care guvernează prin creșteri de taxe sunt guverne slabe.
guverne care nu au putere să vină cu reforme. Iar noi acum suntem într-un an electoral. Nu cred că cineva în acest an electoral are curaj să spună românilor verde în față ceva și sigur nu vor crește TVA-ul anul ăsta pentru că e an electoral, dar o să o facă anul viitor. Și unde cu siguranță. N-am cea mai mică... La 24% am fost atunci în 2009, 2010, 2011. Nu l-aș duce atât de sus. Ungaria am văzut că trăiește cu 27%. E dur. Are și niște excepții. Da, e dur la ei, da, dar are și niște excepții Ungaria acolo. Dar într-adevăr e cel mai dur, 27%. Sper să nu le vină vreo idee să-l treacă de 22%. Adică deja cele mai multe țări au cam 22% pe acolo, 21-22%. Pe acolo l-aș lăsa, la 21-22%, nu l-aș duce mai sus, pentru că vom crea și mai multă presiune pe toate segmentele, de la firme până la... Știu că se spune că firmele nu suportă TVA-ul ele într-un final, dar nu-i chiar așa, pentru că până la urmă plătitorul de TVA final e consumatorul final. Ori tu ca firmă, în momentul în care vine statul să spună un TVA, tu vei avea probleme cu vânzările, să te duci către piață cu produse care se scumpesc. Unele produse cu siguranță vor avea probleme pe partea de consum. Și dar aveți, pe acolo îl văd. 21, aveți aceeași certitudine și în privința impozitării progresive? Eu aia am spus că e o prostie și o susțin cu toată tăria, pentru că România e o țară săracă, e o țară în care foarte puțin obțin venituri altele decât veniturile salariale, iar la veniturile salariale, chiar dacă avem venitul mediu pe undeva pe la 5.000 de lei sau ceva de genul, oricum mediana salarizării, mediana e o medie de asta care ține cont și de numărul salariilor care au o anumită valoare, mediana e mult mai jos, trasă mai degrabă spre salariu minim. Deci n-ai ce bani să aduci în plus la bugetul statului prin impozitul progresiv. Este și ăsta un afiș electoral populist ca și plafonarea de preț. Nu e o soluție magică pentru România, pentru că, repet, impozitul progresiv în cotă progresivă, pentru că și impozitul cu cotă unică înseamnă progresivitate pe sumele vărsate la bugetul de stat. Cei cu venituri mai mari varsă mai mulți bani decât cei cu venituri mai mici. Dar de ce nu este o soluție? Pentru că va trebui să compenseze acele impozite, să vii să ne cer chitanțe la final de an, declararea veniturilor, deci să mai aduci acum 6 milioane de români în fața autorității fiscale să-și declare veniturile cu chitanțe ca să compenseze veniturile, e o tâmpenie. Mai bine ne concentrăm pe cele 600-700 de mii de firme, să nu le mai facem viața un calvar cu acel e-factură și nu știu ce, declarații și așa mai departe, că până la urmă cred că dacă gestionăm foarte bine fenomenul și spăm de evaziune, care înseamnă, nu știu, 3-4% din PIB pe care putem să-l aducem în față prin, aia să spunem, lupta contra evaziunii, eu cred că nu e nevoie, dar nu e nevoie de așa, de un balamuc în plus. Mulțumim frumos pentru prezență, domnul Cristian Păun, profesor de economie. Și atâta v-aș spune așa, ministrul finanțelor este e preot. Astea sunt studiile domniei sale. Domnul Cristian Păun este profesor de economie. Ce alegeți, vă întreb? Începe turul României. Împrieteniți-vă cu prima zonă pe care o vom vizita joi, de-a lungul întregii zile, colegii mei, cu toții, noi, cu toții, vom fi conectați cu Tulcea. Am început un soi de exerciții de încălzire, de joc de gleznă, așa. Ce să-i faceți? Nu mă pot rupe de fotbal. Prezentându-vă ieri un material cu viața celor care trăiesc primind din când în când mesaje de avertizare care îi trimit, îi scot din case, îi scot din pat noaptea și îi trimit la adăpost. Astăzi continuăm cu o chestiune foarte, foarte la modă și foarte la îndemână pentru un județ cum este Tulcea. Turismul care ar putea și ar trebui să fie mult mai dezvoltat într-un județ care este blagoslovit
de natură, de Dumnezeu, cu Delta. Urmăriți materialul de astăzi, la ora 22 vă întâlniți cu colegul Radu Banciu și Worldwide Banciu. Mâine seară ne întâlnim cu un profesionist în ale turismului, ca să continuăm în linia asta pe care o deschide materialul pe care vi-l prezentăm acum. Faleza din Tulcea este mai mult goală zilele acestea, iar imaginea ei dezolantă se reflectă și în cifrele turistice, care scad de la una la altul. În urmă cu 3-4 ani, Tulcea era printre destinațiile preferate ale turiștilor români și străini. Războiul din Ucraina și pandemia au lovit dur în economia orașului. Numărul turiștilor din Delta a scăzut cu circa 30% în 2023 față de anul precedent. A fost o creștere până în 2019, apoi odată cu pandemia a căzut și aici, cum a căzut peste tot în țară și în lume. Mult? Mult, da. Adică de la vreo 70.000 de turiști la până în 50.000. Și s-a cam blocat acolo. Din păcate, și după pandemie și după începerea războiului, cifrele de turiști străini au fost afectate grav de tot. Adică cred că mergem undeva până la un 75% scăderea numărului de turiști străini. Pentru că în lunile acelea de vârf, iulie-august, când românii pleacă la mare sau pleacă în Grecia sau în Turcia, suplineam foarte bine prin numărul de turiști străini care veneau în această zonă. Scăderea medie a numărului de nopți de cazare pe județ a fost de 40%. Evident, și banii cheltuiți de turiști au fost mai puțini. Dacă într-un sejur turiștii făceau câte o excursie pe zi, acum fac în tot sejurul o singură excursie. Având un război practic peste drum, m-a influențat percepția. Doar să auzi de Turcia, te gândești că e la granița cu Ucraina. Iar peste asta s-au suprapus și unele decizii ale administrației locale. Primăria a luat parcările de lângă hoteluri și le-a făcut publice, iar mai apoi a interzis vehiculele mari și foarte mari. Au dispărut autocarele. Nu se pot parca autovehicule mai mari de 3,5 tone în parcările publice. Nicăieri. Foarte mulți au început să ocolească municipiul Tulcea, pentru că nu pot parca în față la muzee, nu pot parca în față la alte obiective turistice. Erau sejururile de seniori pe care le făceau anumite agenții de turism. Stăteau 4 zile în timpul săptămânii, ceea ce era excelent pentru noi. E foarte simplu pentru un autocar ca să debarce aici 50 de turiști în parcarea din fața hotelului. Dar este mult mai complicat ca autocarul să se ducă în altă parcare la marginea orașului, să parcheze doar acolo și turiștii să vină cumva pe jos sau cu alt mijloc de transport până la cazare. Acum orașul Tulcea încearcă să scape de eticheta de parcare pentru Delta Dunării. Modernizarea falezei din oraș s-a încheiat după 3 ani. A costat 40 de milioane de euro, sumă din care 75% au fost din fonduri europene. Vasele pot trage acum direct la mal, fără să mai folosească pontoane. Hotelurile plutitoare sunt cea mai nouă tendință în turismul sustenabil și au potențial ca să devină noua normă pentru turismul din Delta Dunării. În prezent există 36, cu aproximativ 700 de locuri de cazare. Prietenii își compun grupurile proprii, firmele vin din ce în ce mai multe pe team building-uri, le place și își țin ședințele dimineața, iar după amiaza plecăm în zone deosebite și le arătăm niște lucruri spectaculoase în Delta Dunării. Nu mai au nevoie de shopping soțiile, parcările sunt garantate aici la Tulcea, nu au probleme cu alcoolul pentru că sunt pe apă. Au rezervare pe viață unii, deci avem clienți din Brașov care an de an vin la aceeași dată. Odată cu deschiderea falezei, operatorii de turism se așteaptă să crească numărul celor care vizitează orașul. Orașul Tulcea are mult potențial turistic, pentru că el este nodul tuturor drumurilor care se întretaie aici. Din Tulcea pleci cu barca ca să vizitezi Delta, în Tulcea rămâi cazat să vezi muzeul, acvariul și celelalte atracții, din Tulcea iei autocarul ca să vezi Măcinul, Podgorile și toate celelalte destinații de pe continent. Tulcea oferă multe variante de a-ți petrece timpul liber.
E zona din care poți pleca să faci o excursie de o zi spre Crișan, Mila 23, Cara Orman, dar și spre Pardina. De la 1 mai până spre sfârșitul lunii septembrie există tot felul de festivaluri de port, de film, de culinar. Ivan Pațachi nu mai organizează concursul la începutul septembrie. Operatorii de turism sunt optimiști în privința anului 2024 și cred că una dintre soluțiile pentru a salva turismul din Delta ar fi ca guvernanții să-și petreacă vacanțele acolo. De ce să nu vină să, nu știu, domnul prim-ministru sau domnul ministru să vină să-și petreacă un sejur în Delta și să stea și să arate că e bine, e în regulă, nu există niciun fel de pericol? Eu cred că ar trebui să existe o deschidere mai mare către mediul privat. Cred că Delta Dunării și turismul în România ar putea merge mult mai bine dacă statul ar simplifica procedurile de funcționare și autorizare. Un restaurant, un hotel, păi trebuie să aibă în primul rând toate acele poziții cu oameni calificați pe acele poziții. Nu există acești oameni. Nu există, nu-i găsești fizic, nici să-i aduci. Chef de sală, ospătar. Operatorii din turism din Delta spun că nu au primit compensații financiare pentru pierderile suferite în contextul războiului din Ucraina. Program disponibil pe primaplay.ro.